Avocații familiilor a trei dintre victimele cumplitului accident din mai 2018 de la Jibou a făcut un apel public în încercarea de a găsi persoane care ar putea spune dacă în ziua fatidică semnalele acustice și sonore de la trecerea la nivel cu calea ferată funcționau. Dosarul de ucidere din culpă al șoferiței a fost întors de către instanță la procurori pentru continuarea urmăririi penale. La aproximativ o lună după ce Curtea de Apel Cluj a întors la procuror pentru continuarea urmăririi penale, dosarul în care tânăra de 22 de ani este acuzată de ucidere din culpă, avocații care reprezintă familiile a trei dintre studentele decedate în accident caută martori care ar putea spune dacă semnalele acustice și sonore de la trecerea la nivel cu calea ferată funcționau la momentul producerii tragediei. Deși la momentul producerii accidentului au existat în mediul virtual zeci de persoane care au acuzat funcționarea necorespunzătoare a semnalelor acustice și luminoase de la nivelul căii ferate din Jibou, până în ziua de astăzi nu s-a găsit niciun martor care să fi putut oferi informații relevante asupra acestor afirmații. Mai mult decât atât, aceleași acuze cu privire la funcționarea necorespunzătoare a semnalelor de la aceeași cale ferată continuă să apară în mediul public, chiar și acum, după mai bine de un an de la accidentul din Jibou, întrucât familiile victimelor implicate în tragicul accident doresc cu disperare aflarea adevărului, facem apel la toate persoanele care ar putea oferi informații relevante asupra acestui subiect, care să ajute familiile victimelor implicate să afle dacă în ziua respectivă, 17 mai 2018, semnalele acustice și luminoase de la nivelul căii ferate din Jibou funcționau corespunzător. Este mesajul transmis de către avocatul care reprezintă familiile victimelor. Potrivit acestuia, familiile au contestat decizia primei instanțe, prin care șoferița a fost condamnată la 3 ani de închisoare, cu suspendare pe un termen de încercare de 4 ani, nu pentru că i-a nemulțumit pedeapsa, ci pentru că acordul de recunoaștere a vinovăției a fost încheiat de inculpată și procurori, fără a fi cercetat în amănunt dacă funcționau sau nu semnalele acustice și sonore. Accidentul în urma căruia 4 studente din Maramureș au pierdut viața a avut loc în 17 mai 2018. La ieșire din localitatea Jibou spre Someș-Odorhei, la intersecția căii ferate cu centura ocolitoare a orașului. Potrivit cercetărilor, tragedia s-a produs din cauza șoferiței, care a ignorat semnalele acustice și sonore.